Bună, mă numesc Sabrina. Bine ați venit în bucătăria mea. Astăzi vom face rotițe cu cocos. Dacă vă place rețeta, dați like și abonați-vă la canalul meu. O să postez câte o nouă rețetă în fiecare săptămână. Haideți să vedem ingredientele și modul de preparare. Pentru blatul alb vom avea nevoie de 6 albușe, 6 linguri de zahăr, 6 gălbenușe, 6 linguri de făină și 5 grame de praf de copt. Modul de preparare. Într-un bol punem albușele și le batem cu mixerul până când sunt spumoase. Adăugăm zahărul treptat. Punem gălbenușele, făina și praful de copt. Omogenizăm bine. Îl dăm la copt în tava unsă și tapetată cu făină până când e rumen deasupra și s-a desprins de mărginile tăvii. Așa arată când e copt. Îl lăsăm la răcit. Pentru blatul maro avem nevoie de 6 albușe, 6 linguri de zahăr, 6 gălbenușe, 4 linguri de făină, 5 grame de praf de copt și 2 linguri de cacao. Într-un bol punem albușele și le spumăm bine cu mixerul. Adăugăm zahărul treptat. Punem gălbenușele, făina, praful de copt și cacao. Împăturăm cu grijă ca să nu se lase compoziția. Îl dăm la copt în tava unsă și tapetată cu făină până când se desprinde de pe marginile tăvii. Așa arată când e copt. Îl lăsăm la răcit. Între timp ne ocupăm de cremă. Pentru ea avem nevoie de un plic de budincă de vanilie, 200 de grame de zahăr, 300 de ml de lapte și 250 de grame de unt cu 80% grăsime. Amestecăm praful pentru budincă cu zahărul și cu 6 linguri de lapte. Restul de lapte îl punem la fiert. Când începe să fiarbă, punem compoziția pentru budincă în el și amestecăm continuu la foc redus. Așa arată când e gata. O lăsăm la răcit. Când e rece, spumăm untul cu mixerul. Adăugăm treptat budinca. Crema este foarte spumoasă cu cât o mixăm mai mult. Cu un pahar care are gura mai subțire, tăiem rotițe din blat. Paharul cu care am tăiat eu are 6 cm în diametru. Procedăm la fel și cu blatul maro. Mie mi-au ieșit 28 de rotițe din fiecare blat. Luăm o rotiță albă și punem o lingură de cremă. Peste punem o rotiță maro. Îmbrăcăm marginile cu cremă, apoi le dăm prin nucă de cocos. Eu am folosit 100 de grame de cocos pentru toate rotițele. Deasupra topim ciocolată. Eu am folosit și albă și maro. Marginile rămase de la blaturi nu le aruncați pentru că puteți face biluțe cu ele. Doar puneți puțin unt, esență de rom și zahăr și le dați prin zahăr sau prin nucă de cocos. Prăjiturile sunt preferatele fratelui meu. Sunt foarte pufoase, delicioase și frumoase. Vă doresc poftă bună și vă aștept și data viitoare!